Eu mă trag de mamă tot model. Cum mamă tot model? Mama de când era mică cum să zic eu, e tot model. Și acum se comportă tot mamă tot model. Și majoritatea gazicilor, și frumoase și urâte, dar cu creierii atâta, că unul îmi zicea, în borătură, să lua de mine. Borătură, da. Cred că dă babardește la tot model. Bă, te invit la mama. Dă-i limbi în piză. Nu știi să dai limbi în piză, uite eu. Zicea că am creierul mic. Bine, tu ai limba mare. Eu n-am limbă mare. Tu ai limbă mare. Și ai creierul atâta. Tot timpul se lua de mine. Un bodyguard la o firmă de electricieni. Deci mi-am făcut iubire electricieni. Bă, și eu sunt și electrician, dar sunt și altceva. Pe lângă electrician. Deci îți place de mamă tot model? Fii atent că am mai construit tot modoaiele astea. Am construit și tot modele gagici. Că am cunoscut tot modelul liceului, tot modelul facultății. N-am mai multe facultăți. Cum vorbeam cu fetele. Tot model. Dar mama, nu știu, n-a fost niciun fel de tot model. Dar ea se consideră tot model. Și acum se consideră top model. Ea e top. Top, mini top, suge tot. Suge tot. E sugativ. Eu sunt cearnală. Sunt peniță. Nu temniță. Și mama sugativă. E hârtie. O fată de la spitalul nou zicea că ei îi place poezie de și după aia făceam mișto de mine. Măi să fie, pula ta e de hârtie. Și după aia vrea să îmi ia pula mea și zicea că are prieten. I-am zis, ce, vrei să ne futem? Și am devenit măgar, acolo m-am antrenat. Vrei să ne futem? Nu că am prieten. Ce prieten? Ai prieten tu? Văcăroascu. Văcăroascu, ziceam. Păi de ce n-a venit prezidentul niciodată? Dacă ai atâta prieten. Îți dă muică. Îți dă muică. Nebunică.